Hei, salut și bine ați revenit pe canalul meu de gaming. Astăzi mă joc Free Fire și am intrat direct în match. Opa. Se trage. Opa. Ah. Ok. Jos. Da. Ok. Oh, uite-l. Ah. Mamă, stai să-mi dau medkit. Yes. Mă se mută asta, nu știu unde. Aici. Unde se mută asta? Cred că e bun. Așa, și ce-mi iau? Armă, îmi iau o protecție neapărat. Îmi iau și de asta, ca să... Și glow, nu știu ce asta e glow, se plimbă din mangură. Haide-i! Ia! Opa! Aici sar mult și... E bine că să fie ăștia. Ia! Ar trebui să fie... Ce ăsta? Uite-i! Mamă, și pe afară! Ce dacă pot să iau? Sau ia zona? Da, e... Sau? Da, sau... Bă, da! Eu n-apuc să fac niciun kill. Ce se întâmplă? Eu n-apuc să fac niciun kill. Ia de asta. Grenadă. Băi, alo! Merg aiure. Merge singur. Nu iau arma asta. Ce armă să iau? Ok, nu mai contează acum. Totuși, stai. Scump. Ce vreau să cumpăr pistonul ăla. Uite-i! Direct cu AK-ul intru peste ei. Și aruncă! Grenadă! Ce-am făcut? Opa! Trece aici. Și cap! Mai cineva. Căutați. Uite-l! Cutiile astea. Ok. Am câștigat, așa ușor. Merg pe bandă. Ia. 4-0. Ok. Iarăși. Ia. Iarăși. Sunt un headhunter. Așa scrie că sunt. Ia. Haide. Ia. Vrea sau nu mai vrea? Am o dată. 2, 1. Haide. Intrați. Fapt. Eu nu intru. Eu ies direct cu arma. Militarii cu arma în mână. Opa, și... Mă, ce fac ăștia, mă? Sar. Mamă, unul e la pământ. Alo! Mâinile sus, mă! Stai, te ajut. Stai într-un anumit te ajut. Gata. Cine e, mă? Moară! Dă-i! Hai, dă-i! Nu! Bă, tot dau pe lângă. Haide, nu! Wow! Măcar 3 să mă ajute. În spate, lângă. Hai, că e lângă. Da. Revin imediat. Gata, am revenit. Gata. Nu știu ce s-a întâmplat, dar n-am văzut bine. Nu știu, n-am văzut dacă s-a oprit sau dacă nu. Adică dacă am pornit sau dacă n-am.
Mi se plimbă limba în gură. Este 1v2 Hero? Ok, Bog. Avem un român aici? Ia ăsta. Bă, n-avem AK. N-am AK-47. Un AK-40. N-am observat că nu în fiecare meci îți dă AK. Nu înțeleg de ce. Ar trebui să pun și eu ăsta undeva, uite. Acolo. Nu știu exact unde să pun ăsta. Sau nu, stai. Îl pune jos. Bă, ce fac? Mă bate un camion pe mine. Pe mine nu mă bate nimeni, dar mă bate un camion. Opa! Mâinile sus. Sau mâinile jos. Că sus n-ai apucat să le pui. Bă, alo, alo. Iu. Alo. Ce faci, mă? Opa. Mamă, singurul în viață. Mă caută. Cum ar fi să de la spate? Ia. Ușor, produs. Hop! Treci! Cap! Ce-o pus zid, mă? Hop! Altul! Ok, înfrângere. Sper că mă aud bine. Așa. Mi-au arma asta neapărat. Vedeți că v-am lăsat o ciupercă care vă dă viața în plus. Hei, ce fac, mă? 3, 2... Haide! N-am ce să-mi iau. Mamă! Ce-o Ioi! Sniper de ăla. Grijă că e aici pe stânga mea. Opa! Cum am zis? Trage! Dă-i! Opa! Uite-l aici! De la spate! Am nevoie de asta. Bă, aici. Alo! Nu să-l ajute nimeni. Trebuie să mor. Așa, să-mi dau metin neapărat. Aveți grijă. O tras după mine, nu o tras. Opa? N-au văzut? Nu. Grijă mare, că mai e doar unul și noi suntem 4. L-am găsit. Uite-l! Du-te, mă! Du-te! Vai! Nu mi-e să cred. O să revin când îmi revine și mie internetul. Gata, într-un final mi-a revenit netul. Wow. Asta să-mi iau și o fumigenă. Le dăm fum. Grijă. Opa! Fumigena. Opa, se trage. Jos. Bă, ce e arma asta? Uite-l! Nu! Cine viață? 4, 1, aici. 1, 4. Cineva! Bogdane! Bă, Bogdane! Hai că Bogdane. Bogdane aici! Băi! Ioi! Na, asta. Unde mă? Uite-l. Ajută-mă, băi! Nu, m-am dus. Repede m-a ajutat pe mine. Nu ne mai duceam. Mamă, pe ăsta sniper, mă. Apă dacă are sniper, ce să-i face? Uite. Are un AWM-Y. De asta. Nu știu să zic pe nume. Mama, level maxim. Da, cum și mie cineva. Încă o famba, nu stai că mai nevoie de ciupercă. M-a cumpărat. Ce, mă? Ia. Deci, o să trag de pe clădire. O să fie o high ground.
O să am high ground-ul. Grijă! Pe high ground-ul e mai bun. Eu cred că la high ground îmi trebuia un shotgun. Îmi trebuia și mie un sniper ceva. Ok. Ok. Cineva? Uite-l! Am pus ținta prea târziu. Opa, vine de la spate, vine de la spate. Du-te, du-te. Ok. Stai să-mi iau... Victorie? Ce? Victorie? Ah, Bogdan. Ok, nu contează, contează. Dacă tot... O să-mi iau și armură. Că de asta nu ține viața așa mult, că n-am armură. Așa, nu de asta, nu de asta. Eu, dar n-am bani de snipe, de ăsta. Eu îi zic sniper. Nici ăsta n-au bani. Dacă mai arată solicitare, înseamnă că iau bani. Adică, e tare că poți să îi rogi. Adică are joc modul ăsta de la Free Fire. Adică minigame-ul ăsta are, adică poți să îi dai solicitare. Adică să îi ceri. Nu, fumigenă ceva. Hai că fumigenă. Da. Da, cred că o să fie 3-3, să termine cu egalitate. Sigur să termine cu egalitate. Mă, nu e ca. Pare că 47 cumva. Ai grijă, Bogdane. Opa. Scoate la pe deasupra. Ia, îl spectăm pe Bogdan. Ia. Eu, grijă. Cap. Fugi, vezi să nu mori de la zona. Grijă, uitați medkit. Știu că nu unde, dar nu contează. Așa. Opa, double kill! Vai! Ia. Opa, cap. Dar sper că i-a dat un cap mare. Și? Bogdan, nu? Ce gărei. Da, mă, ied. Oricum merită. Acum hai să mă duc, nu la asta. Merge, opa, team up. Da, hai că... Ok. Multe win-uri. Da, mai sunt minigame și vreau și pe ăla să joc. Ok. Doar de câteva zile, handana. Și apoi le scoate. Îmi era blochează mai vreau să folosesc. Ce nașpa e asta? Așa. Opa, 21. Ia, pot să cumpăr pe cineva? Nu. Bă, de unde? De la magazin. În colecție, prezent, nu știu asta. Ok. O capă. Luptă sau fugi? Nu știu. Pe asta l-am. L-am pe asta. Asta l-am primit din update. Asta tot din update. Asta nu știu. Opa, țintaș. Nu știu ce înseamnă țintaș. Pot să cumpăr 2 sau 2? Ok, pot să cumpăr 2 de astea. Sau pot doar 1. Și să mai strâng bani și să-mi cumpăr altul. Da, cred că atât. Și pe asta.
vreau să o pun aici, vreau să rămân asta și să pun, uite aici, să pun fata asta aici, să-mi upgradez. Ție nu știu, uite, am nevoie de astea, uite. Aba, nu, uite, pun asta și la asta pun asta ca să o grămadă. Aba, nu, ce? Nu mai înțeleg. Gata, gata, gata. Hai să-i dăm, nu start, uite aici. Ia. E la 20 de minute închid clipul. Ia. Estimat 20 de secunde. Acum să vedem dacă chiar 20 și asta. Nu pot face lucruri în echipa sau în timp bun. Nu știu ce am, nu știu ce e cu mine astăzi. Am simțit o primă limba în gură. Nu pot să vorbesc așa normal. La un moment dat, mi s-a părut că zboară arma. Ziceam, băi, ce ciudat. Pune-te acolo. Așa. Sau să pun pe doar pe sus, mă lasă? Nu mă lasă. Da, lasă acolo în colț la mapă. Uite așa, 16 minute. Cred că după meciul ăsta închid. Cred, nu sigur. Haide. Și ui! Ajung. La un moment dat am crezut că am coborât prea devreme. Vă rog, nu aici, nu. Aici nu-i. De nu-ți dai eu cu pomnul, treci. Bătaie cu pomnii. Ioi. Jos, grijă. Mă, se trage, uite-l, mă. Am un fel de shotgun. Să am grijă, opa. Shift. Haide. Hopa. Ia. Alo? Ei. Opa. Cap. Oh, nu. Și o să-mi arma, singura armă care o am. Va, singur la arme. Nu știu dacă ar trebui să mai aterizez pe aici. Da. Vine aici. Eu nu cred că o să vină. Ioi. Mă mai aud? Da, mă mai aud. Pistol. Dacă bat pe cineva cu pistolul, înseamnă că sunt prea bun. Înseamnă că sunt prea bun cu orice armă. Asta așa de mică când mă strecor atât de bine. Opa, grijă. Mamă, ce să cad. Ușor. Liber. În partea asta liber. Ușor. Opa, e cineva sus. Auzi pe cineva în spatele meu. Opa, bă, ce? Chiar că e cineva în spatele meu, stai. Mă, și eu mă arăt. Așa că, ce să zic, cam atât a fost episodul în care m-am jucat Free Fire. -8 puncte perfect.
Așa, ne vedem cu un nou episod de ceva. Orice, cred că Roblox. Ar putea să fie Roblox, nu singur. Dar s-ar putea. O nouă ceva. Așa că